Long days, late nights, hard times, bad fights, I still want you there. Sunny, clear skies, cheap wine, good times, I still want you there. I wanna watch every sunset with you. Same old joke that I'm the real view till I lose my hand. Oh, I'll prepare. Nu-i fost jos? Nu. Ce acolo? E mormânt. Secret. Ce e? Unde? Sus, acolo, să mergem. Dar nu poți să intri Ciprian acolo? Nu, N-am nu mi dă voie. voie să intrăm. Mă că n-ai voie, unde vin? Instrumentele de pe masă. Sunt multe chestii la untru. Iar solomonarii au vreo putere de a crede zei în vremea. Deci Da. vremea, dacă plouă sau poate să Da. oprească ploaia sau să... Am înțeles, da. Matei? Care era numele lui adevărat? Vlad Țepeș sau Vlad Dracu? Ai văzut ce ți-am zis ție? La dracu. Păi ți ți-am zis. Te Cine contrazic. i-a scos? Turcii, nu? I-a scos. Nu Turcia, așa era numele lui. Nu, la dracu. Numele lui, Am Vlad înțeles. Țepeș, când trece lumea în țeapă de aia. Înțeles, da. Mulțumesc. Eu În țeapă. ce eu scos asta? Păi nu, așa-l chema, nu că scos. Copilul ăsta toată viața se contrazice cu mine, copilul. Cine? Ăsta care a învățat mai mult ca mine, ăsta. Așa se zice. Dar ți-am explicat că chema Vlad Dracu. Ia să-i pus numit Dracula. Ți-am zis? Aici n-ai voie să intrăm nimeni. Pe el să nu prea, nu se merge, nu ți-a simțit Michela. Nu era un chestie, vezi? Ai văzut că te contrazici cu mine, Iurea? Nu ți-o zis tata? Nici aici. Nici aici. Nici aici. Ce cum era lui? Stai așa un pic. Uite, asta porta el în cap. Da. Asta era coloana lui. Asta era dormitorul regelui Ferdinand. Apoi? A lui Ferdinand. Uite ce aici, asta e cu leu. Vezi? Mă, pare miros coloana aia lui, exact ca în poze arată. Exact cum îi spune așa arată. Costumul ăla, uite, asta era costumul ăsta roșu. Asta poate coloana. Nu cred, era soldatul ăla. Soldat. Da. Tot așa ceva roșu porta el. Ba nu, asta e a lui, dar trebuie să fie a lui Chiru. Nu. Tot roșu porta. Îți doar numele astea, săbile astea? Stai, ce îți spun eu aici. Asta lumea evitează a fost. Uite, Vlad Țepeș. Vlad de Imperial. Uite, asta era lui. Ce ți-am zis? Uite ce mare era Vlad Țepeș. Vlad Țepeș, Vlad de Imperial, așa zice. Da. Deci era lui, dacă zic că era lui. Și asta era arma lui, uite ce mare e. Cam cine m-a sunat? Nicu? Costumul Vlad Țepeș. Ia uite. Mamă, ce
roșii, exact ca în pozele. Cum vezi în poză primul exact așa e acolo. Da, mamă, frumos, tare. Au închis o grămadă de uși care nu poți să intri. E castelul Bran, al Dracula. Dracula, mă, l-aș pe Dracula. Hello? Hello? You alright? Sapnem, boy? How are you? Ce cap? Ce cap sunt pe aici? Care trăgea în țapă. Ia, unde? Cum ar vedem și noi? Nu mai au văzut, mă. Cum ar vedem și noi? Hello? Mamă, unde ai văzut cap? Unde? Ai făcut poză? Și nu, dar e o zi în care efectiv Sunt instrumentele medievale de tortură și este bine separat de 20. Hai, pare ușor. Sunt cu termen, da? Hai, pa, pânță. Asta și toată cum îi tăcea capul ăla. Deci ghilotine avea acolo, băgau oamenii, punea picioarele și când strângea din alea, îl băga în toate țepile. Uite, acolo îl închidea și îl băga de viu, uite în aia. Și o închidea, vezi? Da, Și acolo sta până murea. Se zbătea, vezi? Da, tata. Vezi ce stilul Uite, are acolo o poză, uite. Pe tablou ăla, uite. Da, uite așa-l pute și-o lega, vezi? Da, Uite. Uite, vezi? da. Așa era camera de tortură. Aici îi torturau. Ai seama că chin și-o tras alți oameni aici, firească Dumnezeu. Chinul de Oamenii față. care și-o meritau. Nu mai zice așa neapărat și-o meritau, tată. Vreau niciodată nu urmă român, doar turci omorât. Nu, omora și român, tată. Omora și român, cum? Cred, tata. Băi, dar câți omoră care erau trădători, care erau... A, păi Pe trădători, boieni. care au făcut ceva, dar nu trădători. Uite aici. Care l-au trădat. Am Ce-i băga în țapă capurile? Vai, Uite așa, bă. vai, perfect, spagați, Uite. Uite așa. du-te la tată. Uite și erau turci, vezi? Erau turci. Uite. Uite așa arăta el adevărat, vezi? Uite și erau turci, uite. Ce puțin nu Vezi? Da? Turci, ți-am zis că nu mai fi turci. Dar și soldați, adică erau soldați care îl trădau. Da, pe care am trădau, asta e normal. Nu luați de pe aici. Da.